Acolo. De la mine. În stânga, da. Stânga, Stânga, spate. Stânga, spate. Aici. Ai făcut un video. Nu, azi Nu nu faci. faceai tu. Uite. LOL. Nu pot spune, nu pot spune să... Ești LOL. Ai văzut glonțul, mă? Da. Da. Dar trece pe geamuri, bă. Da, mă, fix. Trece, bă, pe geamuri. Bă, dați-i tot. Report, program ilegal. Misiune nereușită. Unitățile noastre au fost eliminate. Țintă localizată. Distruge obiectul. Și un pic mai încălzit. Unul dreapta la bombă. Doi stânga. Vezi că vine ăștia. Hai, tot! A rămas singur, bă, era 3B, bă, să-mi bag. Alina, Ina. În B, Alina. Bombă plantată. Fugea rapid. Asigură sectorul A. Misiune reușită. Toți inamicii Hai, dacă au mai fost câștigăm una- eliminați. Cine dracu mai moară pe ăla? Acum. Murim toți. de el. Țintă localizată. Distruge Atent acum. obiectul. Termin tot. Dark, spate. Să vină, mă. Da, faci tu. Misiune nereușită. Unitățile noastre au fost eliminate. Dați-i, bă, toți programele ilegal. Îmi Bă, iau. e ilegal. Cine-i hostul, bă? Ei, parcă. Să-mi bag piciorul, Luffy, dacă e parcă. hostul ăla. Bă, Luffy, trebuia să-mi dai mie, că nu le dădeam uinu. Dar ei aveau hostul, mă. Se ofticau ca draci. Mamă, te o să faci mâncare. Ale! Nu aveai hostul. Click. Mamă, Dacă revin în 10 minute.